V-am lăsat, eu am fost Sergiu Mirica, haideți să o aplaudăm pe Ioana Luiza! Minunat. Bă, dacă vă place, puteți să ne dați niște bani după aia, puteți să aplaudați, puteți să, nu știu, vorbiți cu noi după aia dacă vi se pare că suntem oareșcum ok. Eu sunt Ioana Luiza. Nu, lăsa, na, târziu, too little too late, fuck that. Eu mă fac căcat în seara asta, căcat mă fac, pentru că eu mi-am dat demisia de la corporație. Doamne, recomand, nu pot să zic de la care, de la Oracle. Dacă e cineva de la Oracle aici, fugi și șaturi mai târziu. Maca, problema e că de când mi-am dat demisia, am observat că nu mai dau skip la reclamele pentru videochat. Chiria vine și eu trebuie să găsesc soluții repede. Și mi se pare fain că m-am interesat, nu știu dacă le-ați văzut pe alea de la Money Studio? Ring a bell? Oferă super multe beneficii, oferă operații estetice în rate, du-te în pula mea, minunat! Păi mi-ar fi plătit mie oră că la asta? Nu! Evident nu. Și au o listă cu ce poți să-ți iei rate. Și lista începe cu operația de reîntinerire vaginală. Practic te duci și îți dai kilometri înapoi? Excelent! Doamne, și am așa de multe întrebări. Nu știu dacă îți trebuie trimitere pentru asta, dar ce zici când ajungi acolo în cabinet și trebuie să ai o conversație cu o altă ființă? Cum ceri asta? Te duci acolo, sărmâna! Dacă ați putea, să-mi luați puțin din vârfuri? Ar fi super! Nu știu dacă te întreabă cât de mult s-o reîntinerească, dacă tot dai un ban. Că eu m-am gândit. Eu aș vrea pe la 14 ani. Nu? Eu atunci cred că îmi stătea cel mai bine. Cel puțin așa mi-a zis tata, acum... Glumesc. La 12 ani. Mult mai bine la 12. Mult mai fresh. Mult mai fresh la 12. Oribil. Doamne ferește, și nu înțeleg de ce ți-ai face asta. De ce să-ți faci asta? Cine se plânge vreodată de un vagin? Prietenii mei, băieții ăștia, se bucură că văd unul. Nu se plânge nimeni. Maxim, este în termen de spațiu și de volum. Niciodată de timp. Nu, eu, în capul meu, feminismul ar fi să mă duc acolo, să o fac mult mai fricoșătoare. Eu asta aș vrea, să mă duc acolo, îi futem niște dinți, sârmă ghimpată și din spate să cânte Wagner cumva când intri. Asta... Eu vreau să intri la mine ca pe front, asta. Nu mai vreau să mai văd băieți cu blujile aia foarte strâmți, cu gleznuțele în papară, gata. Intri la mine, bărbații fac. Eu asta vreau să fac viața mea de când mi-am dat demisia. La asta mă gândesc. Că e clar că nu o faci pentru tine, că nu o vezi, că e sub tine. O faci pentru că în viața ta a fost la un moment dat un prost. Să zicem Cătălin. Total aleatoriu. Nu e aici, suntem ok. Cătălin, care ți-a zis scuză-mă, dar eu nu fac oral pentru că mi-este un pic cam scârbă. Și reacția normală este: Cătălin, iubitule, dar nu e absolut nicio problemă. Îți recomand să te duci să suși pula. Că poate e mai pe gustul tău. Nu te judecă nimeni. Yes, fuck yes, feminism, da! Eu m-am despărțit de Cătălin, nu știu dacă vă dați seama din povești. Și l-am și văzut acum vreo 2 săptămâni în Mega și părea mult mai fericit. Și el, și iubitul lui. M-am deranjat un pic. Oribil. Și lista cu ce poți să ții rate continuă cu preferata mea. Continuă cu operația de albire anală. Albirea anală, super folositor, este?
Super folos. Lasă că de ce? Cum? Ce fel de înălbitor trebuie să bagi pe unde? Nu știu, nu, eu în capul meu vine la tine un nenică în salopetă, frumos. Vine Nea Petrică. Vine Nea Petrică cu un paletar. Și nu mă întreabă Nea Petrică: Luiza, ce culoare crezi că ți-ar scoate în evidență ochiul maro? Nici nu știu, atâtea opțiuni. Somon, piersică, turcoaz. Poate așa observa Cătălin că m-am vopsit. N-a observat nici așa, stai liniștit, nu trebuie să faci. E ok. E fericit acum. Doamne ferește, există și strâmtare vaginală cu laser. Cu laser ca în Star Wars. Lasă că de ce? Trecem peste astea. Vă dați seama că a fost la un moment dat un băiat, un investitor cu foarte mulți bani, sigur era băiat, hai să nu ne căcăm. A fost un băiat cu foarte mulți bani care s-a gândit, în ce să bag eu foarte mulți bani? În celule STEM, în energie regenerabilă. Nu, eu am să rezolv problema cu găleata. Eu asta o să fac cu viața mea. Oribil. Doamne ferește. Franța, vă jur să căutați pe internet. Franța oferă femeilor care au născut cursuri de reeducare vaginală. După ce ai născut. Cursuri de reeducare, că se mai lasă niște lucruri. Dar cât de mult să se lase? Ce căcat se întâmplă în Franța de intervine statul? Ai. Eu nu vreau să mă laud. Dar eu n-am pierdut nimic. Adică tot ce am băgat am și găsit. Se pare că am un vagin de nădejde, că asta, eu asta sper că zice Cătălin despre mine acum. Că eram neplăcută, dar, domne, puteai să găsești lucrurile până. Tu îți dai seama să ieși din maternitate să te aștepte Pierre cu flori din asta și cu un voucher? Gând în gând pentru un vagin mai strâmt. Mulțumesc! Sușpula, ce? Din nou am foarte multe întrebări. Ce faci acolo? Ce sunt cursurile astea? Am citit, m-am documentat. Deci acolo și faci niște exerciții de strâmtare a musculaturii vaginale. Care mie îmi sună ca un antrenament sovietic feminist. Că te duci acolo și e tanti Nadejda care urlă la tine. Urlă, domne, să make vagina strong, comrade, da! Destroy pină să vă preșe, da! A, nu ești. Era mai fain așa, dar nu. Ți se dă, de fapt, un fel de vibrator pe care tu îl conectezi la calculator și trebuie să-l tot strângi. Mi se pare minunat că ar fi singura dată în care m-ar interesa câți rame are calculatorul. Singura dată. Doamne ferește. Cursuri de reeducare. Cum în căcat știi că ai terminat cursul? Să dă examen? Ce se întâmplă în Franța? După ce că le ard căcaturi? De asta ne fute grijă? Eu îmi imaginez că la final trebuie doar să semnezi o diplomă. Ți se dă un pix? Și dacă tu reușești să-l ții cu noua ta nară de iepuraș, ai terminat cursul. Ești mândra posesoare unui nou vagin foarte strâmt. Oribil. Și așa mă deranjează termenul ăsta de reeducare. Reeducare. Care reu ăla în față? Că eu n-aș zice despre vaginul meu că e neapărat educat în sensul clasic. Eu n-am menstruat vreo operă de artă până acum, dar trag speranța să mă îmbogățesc cumva. Maxim școala vieții, aș zice. Am trecut prin niște lucruri împreună. Ar putea să vă dea sfaturi cumva. Că uite, băieții cu piers în limbă, de exemplu. Super sexy. Căcatul ăla de metal se agață când ți-e lumea mai dragă. Eu asta. N-aș vrea să dau din casă, dar știu exact cum se simte un guvit de când e prins, știi? Oribil, Doamne ferește!